la piscină. Da, am primit ziarul, am uitat să-l citesc. Nu cred. Trebuie să sun pe Twilight. Alo, Twilight? Da, Fluttershy? S-a deschis o piscină nouă. Poți să le sun pe fete și să vii și tu la ea? O să fie super. Ok. Pa. Pa. Am să mă duc imediat. Bună, fetelor, ce caută Sweetie Belle aici? Mama, trebuia să am grijă de asta. Bun, cine-i prima? Păi, ne-am gândit că tu ești prima. Bine. E bine. Tu alegi cine a doua? Big Bye. Mersi, Fluttershy, prietenă bună. Eu mai bine stau aici. Ce bine e locul ăsta. Da, eu. Este aici. Nu, cap. Gata. Poți să vin și eu? Desigur. Ce bine. Applejack? De fapt, eu v-am invitat, vă las pe voi mai întâi. Mulțumesc, Fluttershy. Faceți loc și ei. Da. Gata, avem loc toți. E cam înghesuit acum. Da, nu știu, mai bine este. Ies eu. Mă duc la uscat. La uscat? Oh. Ies eu. Băi. Hai să ne mai jucăm pe aici. Mă duc după la soare. Când a venit ora de plecare. Trezirea fetelor. Da. N-am dormit. Haideți jos. Trebuie să plecăm. Bine. Bine. Mulțumesc că ați venit, fetelor. Eu plec. Bine, pa. Pa. Acum știu că zioarele sunt foarte importante. Sfârșit.